de ce ați intrat în politică târziu? Foarte târziu. Târziu. Nu m-a interesat politica absolut deloc pe tot parcursul meu antreprenorial, pentru că nu mă interesa culoarea politică cu cine făceam afaceri, dar v-am spus foarte limitat în Constanța. Începusem să simt, știți, atitudinea asta de a comenta tot timpul ce nu e bine. Sigur că trecusem prin sistemul de învățământ cu fiul meu și m-a afectase. Am avut și o nevoie de servicii medicale care nu era mulțumită, m-a afectat. Deci nu puteați să scrieți pe Facebook? Trebuia să vă înscrieți Nu, în PNL? măcar nu era Facebook pe vremea. Nu. Ei, ba da, în 2014 deja, 2014-2015 era. Aminte. Au apăruseră rețelele sociale. Poate apăruse, dar nu. Ați vrut să fiți mai aproape de actul decizional. Mi-am pus întrebarea mereu, noi am răzbit, eu personal am trecut prin foarte multe greutăți. Riscând foarte mult. Foarte multe. Și totuși am reușit. De ce Dumnezeu în administrația publică și în general în public lucrurile merg atât de greu? Ce lipsește oamenilor ăsta? De ce? Și am zis că trebuie să încerc să înțeleg și să ajut, dacă pot, să aduc puțină, eficiență sau experiența mea din antreprenorială să fac să meargă lucrurile mai bine. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, eu am avut și comparația cu situația părinților mei din regimul comunist, cărora de multe ori le-am reproșat faptul că au acceptat sau că nu s-au opus, bine, sigur, era târziu când m-am născut, dar învățând puțină istorie. Și atunci am spus, dacă și nepoții mei la un moment dat o să-mi spună că nu este același lucru și măcar să spun că am încercat. Nu știu cât am reușit sau cât voi reuși, dar măcar am încercat.